blestem. Tata ne ia la caftit și ne pune la cerșit. Uite, ia banii ăștia. Oh, mulțumesc, mulțumesc. Mihăiță, dacă continuăm tot așa, îți iau o super jucărie. Ce stă la popa? E bebelușul lui Marcu care trage cu arcul? E Cupidon, ocrotitorul iubirii. A tras în mine și m-a atins cu săgeata lui vrăjită. Serios? Eu cred că ai cam tras tu la măsea și te-a lovit la neuroni. De unde l-ai ciordit? Nu l-am cerdit, domne. Destinul mi l-a scos în cale. Lasă-mă. Da, am fost la Bâlci, iar acolo am cunoscut o femeie deosebită. Ne-am plimbat, ne-am dat în tiribombe, până când ei s-a făcut rău. Oh, devine interesant. Da. Mergi mai departe, zi. După aceea am fost la tir, iar eu am nimerit toate țintele. Hai că bagi în ele. Imposibil, amândoi știm că ești miop, mai miop decât melcul chiar. Știu, domne, că de-aia nu m-au luat nici în armată. Tocmai asta este forța destinului. Cupidon mi l-a scos în cale. Și ca dovadă, americane, tu știi ce premiu mi-au dat pentru că am nimerit toate țintele? Da, jos. Ți-au dat bebelușul lui Marcu care îți trage în cap cu arcul, a? Upa, să nu-ți scapă, ai grijă, mai bine dă-l încoace. Da, îl țin eu. Americane, Cupidon este ocrotitorul relațiilor. Dacă se sparge, se strică și relația mea cu această femeie deosebită. Da. Și cum o cheamă pe femeia asta deosebită? Am uitat. Bun, am înțeles. Popa, uite cum facem. Ascundem bine bebelușul ăsta pentru că de seară vine o tipă la mine și nu vreau să vadă că adun tot felul de chiciuri în casă, ok? Ce face, domne? Vrei să te tăvălești cu orice rapandulă în patul meu? Băi, americane, tu ai uitat că aici nu e casa ta? Adică tu nu mă lași să vin cu fata aici? Da. Și-ți iau și cheile. Băi, Popa! Deci așa? Dacă nu mă lași, atunci te lovești și eu unde te doare mai tare. Ba nu. Mai bine șantaj. Dacă vrei să mai vezi bebelușul întreg, să-mi faci un rând de chei. Păi da? Nealu. Stai, mă, stai liniștit. Eu știu că tu vrei să fim punctual la întâlnirea cu răufăcătorii. Lasă-mă cu misiunea, că nu despre asta e vorba, sunt disperat. Băi, Costele, stai ușor, ia-o ușor. Ia o pauză, mai respiră și tu, mă. Bă, a dispărut Mihaița. Ha! Și cum a dispărut, mă? Poate l-a luat Lili? Costele! A dispărut copilul! A dispărut Mihaiță! Aoleu, deci nu e la Lili. L-o fi luat cineva din bloc? Nu era la nimeni, că am fost eu și la americanul și la Popa și la Bela și la fete, nu e nicăieri! Aoleu, nasol, bă, frate, unde-o fi? Nu știu ce să facem. Costele, fă ceva! Că ești bărbat, nu ești chirpă! Fă ceva, te uiți mai prost la mine așa! Ce să fac? Pune-mă pe telefon și sună la poliție! Da, sun la poliție. Păi sună-mă acum, că eu plec prin bloc să mă Sună acum. Acum sun la poliție. Măi, Costele, alo. Cât are poliția, că nu știu. Tu știi că noi suntem acum poliție? Păi da, așa e. Dar stai-mă puțin, noi de fapt suntem polițiști comunitari. Trebuie să sunăm la poliția adevărată pentru că l-au răpit pe Mihăiță. Ei se răspunde așa. Costelușule, noi suntem doar polițiști comunitari pentru că dobitocul ăla de șef nu ne apreciază la justa noastră valoare, doamne. Noi suntem cei mai buni polițiști. Ce s-ar face țara asta fără noi? Dar noi n-am avut timp să ne afirmăm, domne. E adevărat, Păi da. Tu crezi că o să ne descurcăm doar noi doi să-l găsim pe Mihăiță? Avem tot ce ne trebuie. Avem mașină cu sirene.
avem legitimație, avem uniforme, capul e cu noi. După mine! Să-l căutăm pe Mihăiță! Da, ai dreptate. Hai noi după Mihăiță, hai. Stai, bă, stai că a greșit Belu! Stai! Unde poate să fie cupitorul ăla, domnule? Dacă nici la administrație nu e, nici aici la Lili nu e. Unde poate? Ai, lasă, americane, că tot găsesc o bebelușul. Stai așa. Stai de mine, dacă nu o să spui tu și laptele pe care le-ai sub de la mămica ta. Măi, oameni buni, voi sigur sunteți polițiști? Că după metode eu cred că sunteți teroriști, voi. Lasă comentariile și spune, hai, varsă ducă. Dar nu înțeleg ce vreți de la mine. Bă, ai fost tu de dimineață la familia Jurcă și ai instalat un cablu? Da, da, dar n-am furat nimic dacă asta credeți. Eu Ce vorbești, mă? Ia zi repede unde e Mihăiță. Repede, repede. Voi de Mihăi, pe voi Mihăiță vă interesează. Păi de ce n-ați spus de la început, oameni? Era frate meu militar. Foarte bine. Ia dă-ne tu adresa lui frate tu, hai. Nu vă dau. Nu vă dau, că-l chinuiți și pe ăla ca și pe mine. Nu vă dau. A, nu? Costele? Da. Ce-mi fac? Gata, vă zic tot! Nevici? Mă, nevici? Nevici, da? Bine. Ce să mai fac? Costel nu face niciun efort să găsească copilul. Dar o să te ajutăm noi să-l găsim. Vai, dar ce dezordonată ești, Lili. Ești proastă, au intrat hoții, nu vezi? Și tocmai acum, când modernizasem și eu casa să iau lui Costel că pot singură, ce-o fi vrut să de la mine, că sunt o amărâtă, o pârlită. Ia stai puțin. Hoții ți-au lăsat un bilet. Ia să văd. Dacă vrei să mai vezi bebelușul întreg, să-mi faci un rând de chei. E clar, nu au devastat hoții casa, ci tâmpitul de Costel. Costel? Păi da, de când voia el să intre la Mihăiță când nu sunt eu acasă? Și mi-a devastat casa să-i fac eu un rând de chei, vă șantajează. E un tâmpit, un nenorocit. Scuză-mă, Lili, dar este vina ta. Păi el și lui dor de copil, nu? Bun, am înțeles, v-ați despărțit, dar tu nu-l lași să-ți vadă propriul copil, Lili. Din cauza ta a făcut chestia Ce asta. vorbești? Dar tu ce faci, Bela? Tu chiar iei apărarea? Nu vezi că e o lichea? Tu nu vezi ce-a făcut aici? Chiar așa, de ce e apărarea fustangiului ălea? Dar dacă ție ți înrăpea Nelu pe Jean, ce făceai, ă? Ha, îmi pare foarte rău, este cu totul altceva, da? Ce vorbești? De ce, dragă? De ce? Dar Mihăița al meu e mai puțin important decât Jean al tău? N-am vrut să spun asta, am vrut să spun că Nelu n-a fost niciodată în stare să facă chestia asta doar așa ca să mor eu de inimă, da? Are mai mult creier decât Costel, te rog. Ei, de ce vorbești? Adică știi ceva? Să nu te iei de Costel al meu, că o fi el un căscat și un tâmpici așa cum e lui tu, dar e un băiat bun totuși. Mâinile, acum spui că ți l-a răpit pe Mihăița, acum spui că e băiat bun, hotărăște-te. Da, nu știu mă ce să mai zic, că sunt disperată. Nu, lasă! Lili, zău, nu mai plânge. Uite, am să vorbesc eu la poliție, să-l caute în tot orașul cu cea mai mare atenție. Pot să fac lucrul ăsta, zău, Bine, te rog. Hai. Hai, stai jos. Poliție! Mișca! Atenție! Tot ce spui acum se poate folosi împotriva ta! Spune repede unde e Mihăiță. Unde? Aoleu, inima. Ce inima? Ce-a mai făcut Mihăiță de a trimis poliția după el acasă? Unde mi-e aici? Stai așa, nu leșina, că avem multă treabă cu tine. Ce să rămână, mă? Bă, Mihăiță, ia vină mă încoace, ia stai aici. Ce prostie ai mai făcut, mă, de a trimis poliția după tine? Dar să știu că nu i-am furat scheletul din laboratorul de anatomie. Zi, mă, ce prostie ai mai făcut, mă? Cum mă să-mi trimită mie poliția acasă, mă? Mă-ți rup urechile, mă! Te trimit la tactul, mă! Costele, hai să continuăm ancheta în altă parte, că aici nu mai avem ce facem. Corect. Să-i lăsăm să spele lucrurile în familie. Hai. M-am săturat de voi. La prima prostie, afară. Dar acum ce am mai făcut voi, șeful? Ce ați făcut?
Am primit reclamații de la un lucrător la rețeaua de cablu. S-a plâns că l-a torturat și pe fratisul era să-l omorâți de spaimă. Da, șeful, știu, dar e o problemă. Mie mi-a dispărut copilul și eu am crezut că ei mi l-au furat. Păi... Ți-a dispărut copilul? Da. Pare rău. Dar, Costele, pentru astfel de cazuri există poliția adevărată. Păi da, șeful, Mihăiță e copilul meu. Cum pot eu să-l las pe altcineva să-l caute? Tocmai asta e problema. Ești prea implicat și vei reacționa necontrolat. Lasă poliția adevărată să-și facă treaba, iar voi faceți-o pe a voastră. Da, șeful, noi putem foarte bine să-l căutăm să-l căutăm. Niciun șeful! Vă trimit să alungați un homeless care și-a instalat abuziv tavăra în fața primăriei. Mă, șeful de homeless să-mi ia de mie acum. Eu vreau să-l caut pe Mihăiță, lăsați-ne, vă rugăm frumos. Da, cu voi nu o scot la capăt. Uite ce faceți, vă duceți, îl dați afară pe homeless de acolo. Așa. Și pe urmă veniți înapoi. Hai că poate ne înțelegem, poate vă las. Bine, mulțumim frumos, să trăiți, acum mergem. Acum mergem. Eu vreau bani, nu vreau servici! Paloieția comunitară, ești pe proprietatea primăriei, așa că vale, hai, că altfel... Altfel ce? Mă dai afară. De? Păi vezi că-s afară, șef. Băi, te rog frumos, nu te juca cu legea. Hai. O să iei ea în bundă pușcărie, ține mine ce spun. Aoleu, nebunesc pe bune? Mamă, ce frică mie, fii atent, îmi trebuie cartonul. Șeful, aici e loc public, deci pot să stau unde vreau, da? Nu vreau bani, vreau bani. Gura, hai că te iau altfel. Ia de la mine 50 de ron. Chiar, hai. Și du-te, pleacă, mută-te. Mută-te, hai. Așa, șeful, că... Hai că avem și alte treburi, nu te numai pe tine, hai, pa. Gata. Bine că a scăpat. Eu vreau bani, nu vreau servici și nu plec deloc. Cum a fost, vorba? Și faci ce înseamnă de banii aia? Să te muți. Ce faci? Mă mutăm, șeful, m-am mutat de bani ăștia, mă mut 2 metri. Eu uite, mă, frate. Ce facem, bă, cu asta, că ne grăbim? Ce facem? Măi, n-ar fi mai bine să stai tu într-o locuință frumos decât aici pe străzi? Da, ei la tine? Nu la mine, uite, la băiatul ăsta frumos, uite. Uite ce bucălat e, e și singur, auzi? E singur el. Nelu, te rog foarte mult, eu nu bag așa ceva în casă, ia mâna de pe mine. Dar ce rușine cu mine, dar ce nu-s drăguță, ia uite. Iohana, uite care-i treaba, să ești drăguță, nu ești drăguță, nu contează. Eu am altă treabă, așa că te rog frumos să pleci. Bă, răspunde la telefonul ăla, mă. Bă, da, mă, iartă-mă, nici n-am... Alo, da. Costele, ce ți-ai chipul? Da, Linișor, iartă-mă, am puțină treabă. Mama, termin, mă, tot cu nimeni, trebuie să ne ducem cu femeia asta, mă. Haide, mă, gata, că e presantă. Te sun eu mai târziu, pa. Deci, hai, zi. Deci, dacă vreți să plec de aici, Da. mă cazați numai la hotel. Costele! Poftim, e clar că el e. Nici nu vrea să stea de vorbă cu mine, nesimțitul. Dar stai că te aranjez eu. Te aranjez eu, Costele. Sunt la poliție. Nu, Lili, stai puțin, eu zic că nu e bine să ne grăbim. Sigur că da, mă, Bianca are dreptate, poate nici nu e Costel. Zău! Alo? Poliția? Doamne, știu cine l-a răpit pe Mihăiță. Da. Păi, m-ai nebunit. Păi, femeie, de ce vrei tu la hotel de 5 stele? Băi, dar ce nu-ți convine la hotelul Gării, mă, fată, mă nebunești? E curat, e liniște, ce? Doamne, am zis, ori hotel de 5 stele, ori nimic. Hai de mine, bă. Hai, mă, să scăpăm de ea odată. Hai la postai cu banii, bă, frate, că eu... Mama, noi nu mai avem. Ăsta e crudul blestem. Tata ne ia la caftit și ne pune la cerșit. Hai de mine, Jane, ce faci tu mai? Mihăiță, iubitule, te-am găsit. Ce faci tu mai aici? Tata, cântecul ăsta nu e despre tine. Nu are nicio legătură. Nu are nicio legătură, tată. Bă, nici nu-mi vine să cred că te găsesc aici. Tată, vine ziua lui Bela și n-am bani să-i fac un cadou frumos. M-am gândit că o zi cu Mihăiță la cerșit ar rezolva toată problema. Bă, dar nu ți-e rușine, bă, de ce n-ai venit singur, bă? De ce trebuie să le iei și cu el? Chiar. Cu stele, m-am gândit că un copil ca Mihăiță fără mamă și cu un tată bătăuș îmi impresionează mai multă lume. Extraordinar, ce idei tâmpite Hai, ai mă, tu că a vrut să facă și el un gest frumos. Băiatul lui tata. Băi, ia, băi, ia stai, bă! Ia stai, bă, frate! Stai așa un pic! Ziua lui Bela a fost! Serios? Clar! Cum? Mamă, ce repede trece timpul, dar nici nu mi-am dat seama. Pleacă de aici! Ia să Șmecherie, ia de aici! Du-te acasă! Pleacă de aici! Ți-ar fi rușine, ia uite ce... Băi, frate, n-am văzut, băi! Bă, să mai duci, mă, frate! Călor tot o pâlce. E bine, e bine? E sănătos, e întreg, un călar, tata, pe... Șeful! Ce vrei, mă, ce vrei? Păi de mine aici, șeful, cu hotelul meu cum rămâne, eu nu plec de aici, dacă nu mă duceți la hotel, să fie clar. Păi, Costele,
Ce-ar fi să aruncăm noi pasta în fața autobuzului? N-ar fi distractiv? Ba da, și după aia o ducem și la hotel. O băgăm pe sub ușă. Nu faceți asta! Nu faceți asta cu mine! Eu nu plec de aici! Nu plec de aici! Plec! Bastonul! Ce, bastonul! ce? Băi, trimite-l tu pe Mihăiță să scoată bastonul din apă. Bine că l-am găsit, bă, fraților. Ei, că nu e bine. Cum acum ce facem? Dacă spunem adevărul, e dezastru cu Lili și cu Bela. Vă rog, e frumos să nu spuneți mama. Categoric nu! Bă, dacă se află adevărul, ăsta o să ajungă la școala de corecție. Da, mă, eu știu, dar ce le spunem fetelor? Că tot trebuie să le spunem ceva, nu? Ziceți și voi că l-au răpit extraterestri? Băi, neapopii, taci, mă, din gură, taci! Din gură! Închide gura că se face curent! Bă, ce le spunem noi? Am o idee, Costelușule. Ce? Zi. Genială! Zi. Păi copiilor le place să se joace de fața ascunserea mea. Așa. Îl punem pe Mihăiță în dulap și spunem că... Haide, bă, tocmai l-am găsit! Nu merge pentru că Lili a scotocit peste tot. A întors toată casa cu fundul în sus și în dulapul. Nu merge. Hai, măi, că nu-i mare lucru că l-ați uitat. Pe de câte ori nu m-au uitat pe mine părinții mei? Pe fiți atenți, odată am fost la fotograf, mi-au făcut poză, au plecat și m-au uitat acolo, domne! Am stat 3 zile până și-au amintit ei unde mă uitaseră. Păi stați că vă arăt și poza. Băi, neapopicule, lasă-mă, mă, cât un penile, mă închide gura că faci praf. Na. Acum închide-o tu că se face curent. De ce, mă? E foarte bună ideea la Neapopicu. Și gata, domne, l-am uitat la fotograf. Fetele o să ne certe, dar n-am scos, băi, Costelușule. Știi care e problema? Cine se sacrifică să le spune. Aia vezi? Eu cred că te sacrifici tu, pentru că trebuie să-l protejezi pe Jean, care e copilul tău. Așa că... Nu. Ce nu? Stai puțin, că nu e bună idee. Nu. Aici nu e vorba de sacrificiu, mă. E vorba de eroism. Adică ideea că cine l-aduce pe Mihăiță devine un erou, mă. Și ăsta vei fi tu, Costelușule. Eu erou. Băi, cine știe, poate te împaci cu Lili. Asta e o idee foarte bună. Da. Poate mă împac cu Lili, fiind un super erou. Mamă, deja am emoții, mă duc până la toaletă. Ai grijă de asta. Da. Hai noroc. Neapopicule? Da. Hai, mă, dai cheile sau... Nu mai am nevoie de tine. O să-mi găsesc singur cupidonul. Da? Da. E bine să știi că nu am nevoie de cheile tale. O să mă duc la domnișoara ca să poftim. E bine? Mersi frumos. Apropo, ține-ți cupidonul, popa. Aoleu. Dom'le, ăsta e semn rău. Dacă s-a spart cupidonul, înseamnă că s-a spart și relația mea cu fata de la tine. Ce nasol, popa, ce nasol. Auzi, dacă nu mai cu cine să vii acasă, nu-mi dai mie cheile. Hai, te rog. Doamne, ești un mitocan și un insensibil, asta ești. Insensibil, bă, popa, mă. Hai, drag. Și cu tine în halul ăsta, mă? Voi fi atent ce m-am gândit. M-am gândit să-i spun lui Lili că l-am găsit pe Mihăiță într-un canal. Mihăiță era jos și de-abia mai respira săracul și am venit salvator. Bravo! Și l-am luat! Bravo, doamne, bravo! O idee excepțională. Băi, știi cum o să fii? Un erou național! Un supererou! Bravo! Mai dăm un calmant! Măi, liniștează, ai luat 3, gata, nu mai dă. Mama! Uite pe cine am adus! Hoțu-te, copil! Uite! Hai la mămică, hai la mami! Te fură, mami, te fură? Ce hoțul, mă, e o confuzie! Eu l-am găsit... Luați-l, că mi-a furat copilul! La poliție! La poliție! E o neînțelegere! Hai, gata! Ajutor! Băi, Neapopicule, lasă-mă că nu se sfârșește lumea cu o femeie.
Păi mai găsești tu ca ce-și mișto pe la Bâlci. Uite, zic să încerci la tunelul Groazei. Bă, e o tipă elegantă acolo, îmbrăcată în negru și cu o unealtă agricolă în mână. Hai de mine! Hai, bă, nările, și tu îți bagi joc de mine, domne! Hai, bă, că-ți faci cinci de godere, bine! Ce aici? Ce aici? Păi, Nelule, americanul e de vină că el îmi ascunsese cupidonul. Și? Stai să-ți explic. Am crezut că Lili l-a luat. Așa. Și m-am dus la ea să-l caut și nu era. Așa? Pe urmă am crezut că tu l-ai luat. Și? Am venit la tine, am intrat așa, am dat canapeaua la o parte în mod civilizat, să știi. Păi, Nelule, și nu era, să știi. Așa, și? Pe urmă, am dat veioza la o parte în mod civilizat, nu așa. Așa, și? Pe urmă, am crezut că e printre cărți. Și am dat cărțile la o parte, una câte una, în mod civilizat, știi cum la... La cârciuma cu campace, unde toții iganizace, stă Costel prost de deștept, părăsit, gorare pe... Domnule judecător, vreau să vă spun că eu sunt prietenul lui cel mai bun. Ne cunoaștem din copilărie. Încă de pe vremea aia, el s-a dovedit a fi un caracter bătăios. Domnule judecător, să știți că eu îl cunosc de foarte multă vreme pe domnul Costel. Și cum l-ați caracteriza? E un nenorocit, domne! Te eliberez și îmi retrag toate acuzațiile cu o singură condiție. Orice, fac orice, orice. Vreau divorțul.